Uite, ce t-a adus moșul aici? Uite, ce t-a adus moșul aici? Vai, vai. Mai am un cadou, unde-i cadou? Hai, ce pac! Dar probează papucii, să vezi. Probează papucii. Uite, acolo sunt, tata. Lasă-l pe Uite bebe. acolo, uite acolo, sunt Lasă-l aia pe mare. bebe și desfă cadou de la Acolo, moșul. bucăia mare, aia toată lumea ta. Ciocolate! Ciocolată, hai să luăm fugă, să ne uităm, să vedem ce e acolo. Să ne uităm, aici. Hai. Unde? Să ne uităm. Așa mă desfac. Am făcut! Am primit de la Moș Crăciun un... Vai! Adriana, tata. Uite, și o păpușă! Uite aici, asta e al Ce t-a tău. adus moșul? Uite cum moș! Uite, și ce m-a adus? Să vedem! Uite. Să vedem! Ciocolată! O Ce e acolo? pisică! Ui, ce frumoasă e. Uite de pe... Te ajută bunica? Ciocolată! Vai, mami, dar lasă pe Ariana să-și desfacă singură. Hai, desfăți. Pe la singură o desfăcut, tata. Singură. Hai. Și zmără Nu cu desfacem tăi. aici. Uite, mami, Desfacem ce acasă. primit? Ce ai primit? Ia arată-mi-le și Jucăm cu mie. bebe acum. Lasă că desfacem când Nu, ajungem arată-mi-le. acasă. Și le-ai probat? Vai, ce frumoase, cu roz. L-ai probat acolo? Le-ai probat? Mami, bagă-le picioare. Nu, mamă, că le-am Ah, întrebat vrei la alte masă. face. Știu că Da, Te-ai dat că e ud acolo. să-i dă ciorapul. Bravo ție. ce faci? Să dezbracă că e udă. Ai, Hai să luăm alții. Da, alții, clar. Hai să aducă bunica alții ceva să iei. E aici, bebe, tata, uite. Da, e odată. Ia că te-ai uitat. Uite! Vai de vai, mine! vai. Ia pasă să vezi face ceva? Pe mânuță, nu? Pe mânuță. Aia lantă. Ia vorbește cu el, ia zi ceva. Spune ceva lui. Lasă așa prins și spune. Spune Zi, ce alo. faci. Ia auzi. Spune ce faci. Vorbește cu șoricelul. Ăsta e hamster. Hamster. Zic și eu. Nu hamster, din ăla Hamster. un... Hamster. Hamster. Ai, mami, ciocolată? Las-o, mami. Ai, uite-te la restul cadourilor. Ce mi-ai primit? Ia zi. Ia ceva. Mariana. Deci eu am nici să nu vorbește românește. Zic, Ariana. Lasă, mama, nu te scoate. ce faci noi? Ia, dă-mi mie. Hai, tata, hai să Ai dau ciorapii. aprobat? Auzi, probează-i aia. Tata, hai să dau ciorapii pe tine. Hai ciorapii. Ciorapii. Asta e greu de desfăcut, mămică. Și de ce V-a ciorapii pe plăcut, tine? mami, de Moș Crăciun? De ce ciorapii pe tine? Ah. Până acolo ai așteptate, ai scris scrisoare. Nu o desfacem Până la urmă aici. totuși, na. Nu, acasă, când ajungem acasă. Nu Ce desfaci. păcate frumoasă a primit ea. Uite ce mai primește acolo, Ariana. Uite ce desfaci, Ariana. Mami, așa desfaci, copile. Aoleu, ce Facem, mă mama, luam că le moșul. împrăștiem toate, mama. Mami. Vai, mai ales Să bagă înapoi. frumos. Ești încântat? Așa las. Nu s-a fost. Văd că mă vezi pe bebe, mama. Generos. Mă vezi, Diana. Foarte încântat. Da? Uite! Uite! Mama, îl lovești pe bebe, Uite mămică, ce du-te aici. roze! Uite, du-te acolo. Ai, vai de mine! Vrei să probezi? Nu! Nu-i Vrei să voie să probezi? luăm alea, mama.